naturiste pentru infecția urinară? Dacă vrei să știi cum scapi de usturime la urinare rapid și eficient, am pentru tine cel mai puternic tratament natural făcut acasă. Vorbim despre un antibiotic natural din doar 2 ingrediente ieftine, usturoi și ghimbir. Această combinație este un adevărat fenomen pentru sănătatea vezicii urinare. Salvează acest clip pentru că este cel mai bun leac băbesc pentru usturime și trimite-l cuiva care are nevoie de un tratament rapid pentru infecția urinară. Avem nevoie de 3 căței de usturoi și 2 cm de ghimbir proaspăt, peste care adăugăm 200 de ml de apă. Fierbem totul timp de 2 minute. Obținem astfel un ceai pentru infecție urinară extrem de concentrat. După ce se răcește, adăugăm o linguriță de miere, un alt remediu natural excelent. Consumă acest ceai de usturoi și ghimbir de 2-3 ori pe zi timp de 7 zile și spune-mi cum te simți.